Ce am spus eu data trecută? De ce? De ce? Da, de ce? De ce? De ce? De ce? De ce? Da, de ce? Nu halim găluși ca una două. Iar s-a întâmplat. Cu noua piesă a Adei, Lupi. Nimic ce bate și zic ieși afară, măi, ciobane, că ne dă lupii târcoale. Foarte multe voci mai catolice decât papa, mai prea fericite decât Daniel. Vai de mine și de mine! Ia uite ce zice Ada! Ieși afară, măi, ciobane, că ne dă lupii târcoale, ne dă lupii târcoale, că ne dă lupii târcoale. Cum adică ne dă lupii târcoale? Ne dau lupii târcoale! Întâi ne gândim, dar de ce? Dar de ce a zis așa? De ce? De ce? De ce? Că am auzit-o pe Ada vorbind și cântând. Știm că nu e proastă. Și n-or fi nici toți ea de pe lângă ea. Deci oare de ce? De ce zici așa? Click să vezi descrierea. Adică te informezi. Și ce descoperi? Refren preluat din folclor. Ce înseamnă asta? Că de mult, tare de mult, pe când One Direction nici măcar nu exista, adică practic pe vremea când viața nu avea niciun sens, niște oameni din popor au cântat melodia asta cu lupii. Și ei la ei în sat așa vorbea. Lupii le dădea târcoale. Și ce să vezi? Cântecul ăsta cu lupii a devenit hit. Dar nu la radio, ci așa prin viu grai. Și l-au preluat și alții și l-au cântat așa cum era el din moși strămoși. Că pe cine interesa gramatica? Pe nimeni, că nici nu exista. Atunci exista agricultură. Și așa a rămas în folclor pentru vecie, așa l-a preluat și Ada. Băi, că lupii ne dau sau dă, important e lupii, bă! E chestie de simț comun să faci diferența între greșeala Adei și o greșeală reală. Ți-a dat bani! Zi-mă, săracule, cât ți-a dat? Te lipești? Zi, te lipești sau ce sărac? Totuși, în viață vor exista și momente în care vei întreba: băi, dar de ce? De ce? De ce? Și niciun răspuns nu va fi de ajuns. Am spus mereu despre basarabenii de la Carla's Dreams că sunt foarte tari. Am spus despre piesa Te rog că e foarte bună și acum are și un clip foarte bun. N-aminte, te rog să nu mai spui că o să pleci spre Marea Albastră. Am spus că îmi place mămăliga lui Capușon. Ai înțeles și tu ce se întâmplă cu mine? Strigă mama și bunica, gătesc o mămăligă. Mămăligă, mămăligă. Am pus pe repeat piesa lui Ionel Istrati, Eu numai numai. Eu numai cu tine am avut clipe senine. Pe Dan Bălan l-am apreciat mereu, și ca partea Ozon, și ca personaj Crazy Loop. Îmi place cum se reinventează mereu, chiar dacă n-a mai avut de mult un hit. Noua lui piesă sună bine, iar clipul e lux. Hey now, lay it on down, move it all around. It's like fun in love. Și atunci te întrebi, de ce? De ce? Dar de ce? Dintr-o zonă cu atât de mulți oameni talentați, vine și el, Ian, cu piesa Anima. De ce? Ce să faci să mă atragi? Este amor, schema. Vezi bine, ne potrivim, simt mesajele, știu limbajele. Știm noi bine, ne potrivim. Ce să faci să mă atragi? Este amor, schema. N-aș fi vorbit despre piesa asta, pentru că e de anul trecut și e jenantă. Dar n-am putut să mă abțin. Ian, îți spun din tot sufletul să nu mai cânti. Ia-o ca pe un sfat prietenesc. Nu ți-o spun doar pentru că muzica ta e groaznică, vocea ta nu există, iar prezența ta scenică e lamentabilă. Ți-o spun pentru că va veni ziua în care România și Moldova vor fi din nou o țară. Și vrem să fie o țară liniștită. Iar muzica ta este o amenințare pentru siguranța națională. Piesa pe care o pun pe repeat vine de la Coldplay, Adventure of a Lifetime. You make me feel like I'm alive again. Poliția Muzicii se oprește aici. Vă mulțumesc pentru sugestii. Le aștept în continuare pe pagina mea de Facebook. Eu sunt Sebastian Coțofană. Voi sunteți pupați? Și nu uitați, tot ce cântați poate și va fi folosit împotriva voastră.